Bună! Eu sunt Miruna și bine ați venit la Human Habits. Astăzi vreau să vorbim despre ce s-ar întâmpla dacă Facebook și Instagram ar avea un buton de dislike și despre comportamentul nostru în online. E evident pentru toată lumea că rețelele de socializare au un impact foarte mare în viețile noastre. Ne ajută să ne conectăm, să ne destindem, să cunoaștem oamenii noi, să cunoaștem oameni cu interese comune, ne oferă o platformă pe care putem să ne dăm cu părerea despre absolut orice subiect, ne ajută să ne informăm, să vedem ce se mai întâmplă în lume, să prezentăm și să susținem tot felul de cauze sociale și să strângem bani pentru donații. Tot datorită rețelelor de socializare, e pentru prima dată în istorie când o știre se poate răspândi instant pe tot globul. Și ăsta e un detaliu foarte important, mai ales în cazul unor dezastre sau calamități, pentru că în felul ăsta oamenii află și se solidarizează. Și nu în ultimul rând, rețelele de socializare sunt niște tool-uri de marketing excelente. Evident că există și părți proaste în toată treaba asta cu rețelele de socializare și probabil că le știm cu toții, dar o să le enumăr rapid și pe ele. Alterează realitatea, adică nu reușești mereu să faci diferența între ce e real și ce nu. Pot să fie toxice dacă nu știi cum să-ți selectezi contentul și în special dacă nu știi să-ți dozezi timpul pe care îl petreci pe net. Și ultimul lucru pe care vreau să-l menționez e că dau dependență. Pentru că ne oferă validarea aia de care avem cu toții nevoie. Și atunci când nu ne oferă validarea de care avem nevoie sau cel puțin nu ne oferă așa cum ne-am fi dorit, au puterea de a ne schimba starea. Chestie care e foarte dubioasă dacă stai să te gândești. Dacă vorbim de Facebook, existența unui buton de dislike ar putea să ajute destul de mult în cazurile de abuz de orice fel. Pe alte platforme se practică oricum deja chestia asta, tocmai ca să ajute la filtrarea comentariilor ofensatoare sau irelevante. Dar pentru Facebook, asta ar fi o manevră super proastă, pentru că e o platformă care se bazează pe poze și pe interacțiune random între oameni. Adică nu e o platformă educativă sau proactivă sau alte chestii de genul ăsta. Nu e nici menit și nici responsabil să te învețe ceva. Și mai mult de atât, n-are absolut niciun interes să te facă pe tine să pleci de pe platformă pentru că te-ai enervat că cineva ți-a dat dislike la o poză. Și oricum, există deja opțiunea de haha, care de cele mai multe ori e folosită ca un dislike pasiv-agresiv. Dacă vorbim de Instagram, panica e și mai mare decât în cazul Facebook-ului. Pentru că Instagram se bazează aproape exclusiv pe clipuri și poze. Așa că e super logic și super la îndemână pentru ei să nu-ți ofere nicio altă opțiune în afară de mângâierea supremă, inimioarele. Normal că ar fi teribil ca Instagram să introducă un buton de dislike pentru că oamenii s-ar simți lezați și ar pleca de pe platformă. Și acum hai să vorbim foarte pe scurt și despre YouTube, care, așa cum știm cu toții, are deja un buton de dislike. Și care, sincer, de cele mai multe ori mi se pare că e folosit în cele mai tâmpite moduri. Cel mai bun exemplu pe care pot să vi-l dau acum e un documentar despre univers, absolut basic, fără nicio idee controversată, care are 973 de dislike-uri. Și mi se pare că n-are nicio noimă chestia asta, adică urăști planetele, urăști spațiul cosmic, ce ai? Acum că am clarificat cum stă treaba cu butoanele de dislike, aș vrea să vorbim un pic despre comportamentul nostru în online și felul în care ne raportăm la chestii. Și o să pornesc de la un fapt simplu și clar. Indiferent că vorbim de Facebook, YouTube, Instagram, TikTok sau Twitter, algoritmul nu e menit să te educe și să-ți ofere content de calitate pe prima pagină. Algoritmul e pur și simplu menit să te țină pe platformă cât mai mult timp. Și atâta timp cât reușește să te țină pe platformă, e absolut irelevant la ce te uiți și dacă chestia aia te ajută cu ceva sau nu. Bun. Chestia e că mie îmi place foarte tare să citesc comentariile de la diverse postări sau articole. Mi se pare că e o cale foarte bună prin care poți să afli lucruri despre oameni și poți să observi diverse tipare comportamentale. Și ăsta e motivul principal pentru care nu dau block și unfollow oamenilor care au păreri complet diferite față de ale mele. Pentru că, pe cât posibil, vreau să văd lucrurile în ansamblu și nu să mă izolez în bula mea. Și chestia asta poate să fie foarte enervantă uneori. Normal, doar că încerc să înțeleg câte ceva și să învăț câte ceva din fiecare interacțiune cu oamenii ăștia care n-au nicio treabă cu mine. Și ca să nu fiu ipocrită, evident că în unele cazuri pur și simplu aleg să-mi bag picioarele și să le dau bloc. Și e ok și normal să faci și asta uneori. Mă rog, ce vreau eu să spun de fapt e că Facebook și Instagram îți oferă fix ceea ce cauți.
Și în contextul ăsta, e cam aiurea să te plângi că se promovează non-valorile și că ție îți apar pe feed non-stop doar articole despre preșul din baia lui Kim Kardashian. Dacă toată ziua ai căuta articole despre ce s-a mai descoperit în neuroștiință, ți-ar apărea pe feed articole despre neuroștiință. Părerea mea despre treaba asta e următoarea. Nu cred în promovarea non-valorilor și în același timp nu cred nici în dorința continuă a oamenilor de a se dezvolta și de a învăța. Și acum hai să clarific de ce zic asta. Nu cred în promovarea non-valorilor așa cum o percepe majoritatea. Oamenii au senzația că există ceva entitate sau persoană care controlează treaba asta și care promovează efectiv non-valorile. În realitate, noi toți o promovăm pe Kim Kardashian pentru că ne uităm instant la orice are legătură cu ea. Pentru că suntem curioși. Și aici intervine ipocrizia oamenilor care vor să pară super intelectuali indiferent de context. Ai libertatea să citești orice articol despre orice descoperire sau chestie relevantă, dar tu alegi să stai pe Facebook sau pe Instagram și să te uiți la ce face Kim. Și după aia te frustrezi că ai niște interese atât de mărunte și primul instinct e să arunci cu noroi în femeia aia care practic nu te-a forțat să faci nimic. Ea nu te-a obligat să o promovezi și nu te-a obligat nici să o validezi. Și în realitate toate chestiile care ajung în trending sunt acolo pentru că majoritatea dintre noi le urmărim. Din diverse motive. Și atunci care e problema? Lipsa de asumare. Asta e problema. Faptul că vrei să crezi despre tine că ești mult mai intelectual decât ești de fapt. Pentru că așa crezi că trebuie. E ok să-ți dai singur câte un reality check din când în când și să realizezi că e perfect în regulă să te uiți din curiozitate pe Instagram la ce șlapi mai vinde Kim și după aia să citești un articol științific despre crizele de epilepsie care pot fi prezise cu 5 minute sau chiar o oră înainte. Așa că hai să nu mai fim ipocriți față de noi și să recunoaștem că din când în când efectiv avem chef să ne uităm la toate tâmpenile. Și asta e ok. Ultimul lucru despre care vreau să vorbesc e proiectarea propriilor frustrări și așteptări asupra altora. Nu spun că nu e niciodată justificat să faci asta. Pentru că e. Chiar de multe ori. Spun doar că nu te ajută concret la nimic. La ce mă refer? Eu pot să-mi structurez un subiect bine gândit, care mi se pare relevant pentru mai mulți oameni și să scot din toată treaba asta un clip de 10 minute. Și majoritatea oamenilor să se uite doar la 5 minute. Sau deloc. În timp ce la un video în care cineva desface un colet de la H&M și vorbește efectiv despre nimic timp de 45 de minute, oamenii se uită până la final. E ușor să judeci chestia asta și să zici că oamenii sunt proști și aia e. Dar, în realitate, nu toată lumea e mega deșteaptă și nici nu trebuie să fie. Eu, de exemplu, cred că am un nivel de inteligență mediu, dar îmi place să învăț chestii noi tot timpul. Și da, mă uit și la tot felul de tâmpenii irelevante pe net. Ce vreau să spun e că poate uneori ar fi bine să cobori cu picioarele pe pământ, să fii sincer cu tine și să-ți dai seama că nu ești chiar atât de deștept pe cât credeai. Și foarte probabil nu ești nici atât de bun și performant pe cât credeai. Autosuficiența e cea mai mare capcană. Și după ce faci asta, poate nu o să-ți mai fie atât de ușor să spui în stânga și în dreapta că lumea e proastă. Mai ales atâta timp cât nu faci ceva concret ca să schimbi asta. Încerc constant să înțeleg că oricât de mult citesc eu și oricât de mult mă informez și oricât de mult încerc să mă educ, mereu or să fie oameni care or să facă treaba asta mult mai mult decât mine. Și dacă ai senzația că faci suficient și că nimeni nu e mai bun decât tine, cel mai probabil nu te compari cu cine trebuie. Deci cred că e super important să te concentrezi pe tine și pe dezvoltarea ta și nu pe faptul că lumea e proastă și nu te înțelege. În final, ca de fiecare dată, vreau să vă zic că și puterea și responsabilitatea sunt la noi. Și cred că e important să știm cum să profităm de chestia asta. Aștept cu mega interes părerile și completările voastre în legătură cu subiectul de azi. Cam asta a fost. Dacă v-a plăcut acest clip, puteți să-mi dați un like, un share, un subscribe și ne vedem data viitoare. Ciao! Am fost drăguț. Drăguț. Și ăsta e unde... M-am lovit cu mâna. Apă. Te pup, Miruna, te pup când editezi, te pup, fată. Mi-am transmis și un mesaj de love. Ai văzut? Da. Dar pentru... Nu mi-a plăcut cum am zis darul ăsta, dar din dar se face rai, dar nu așa. Și oricum există de... Of. Dacă nu am văzut doar în ultimele zile o grămadă de oameni care întreabă, au o postare și în postarea lor la comentarii intră și întreabă Cutărescu, ce vrei să spui cu haha-ul ăla? Nu-ți dai seama. Și după aia dă haha și la comentariu în care e menționat. Ce-i cu haha-ul ăla? Haha. Ia de aici. Dacă vorbim de Instagram, panica e și mai mare decât în cazul s-a dus baba cu colacii.
Normal că ar fi teribil ca Instagram să introducă un buton de dislike pentru că oamenii... Am făcut ceva? Mulțumesc că ai căscat replica mea. Și acum hai să vorbim foarte, foarte pe scurt. No. Ce-i baiu cu tine? Minciună, conspirație!